un chip de cer fără de sânge? Ba da. Dar deasupra existenței ar fi rămas în etern un glas ce-ar fi întrebat: pentru ce se plânge? Nu se putea un chip de cer fără cunune de spini ce atâta privești te doare? Ba da. Însă atunci un glas ar fi tot auzit de-a lungul de vecini: pentru ce se moare? Nu se putea un chip de cer fără de palme străpunse? Ba da, se putea. Dar în ce răni numele noastre ar mai fi fost de grire ascunse? Nu se putea un chip de cer fără strigă de moarte, fără de cruce? Ba da. Dar inima omului, cum ar mai fi putut din moarte spre viață să urce? Nu se putea un chip de cer? Ba da. Dar atunci, privitorule, tu ai lipsit. Iisus și-a luat chipul acesta pe care îl privești, fiindcă atât de mult te-a iubit. Da, înțeleg. Cerul are chipul acesta cu atât mai frumos, mai măreț, cu cât mi se arată de moarte lovit, fiindcă atât de mult m-a iubit, fiindcă atât de mult te-a iubit. Amin. Amin. Vă rog să luați loc doar pentru 2-3 minute, că altfel ne simțim și noi așa presați de timp și chiar nu mai putem face nimic. Vă rog frumos. Dani, ne aude? Vă rog să luați loc ca să ne putem lua împreună. Aș vrea să nu încheiem înainte de a face anunțurile, așa cum ați propus pe cei doi frați ca să slujească în slujba de diacon. Aș vrea să le evidențiem responsabilități și în seara aceasta unul din ei să facă anunțuri